Tare întâi. Ok. Bun, stai că iară porni direct. Să vedem de data asta unde ne duce. Suntem în direct. Bună seara, oameni dragi, vă spunem din nou, o parte din echipa Integration Game. Suntem în săptămâna în care ne-am propus să călătorim de la divizare la împreună. Și împreună e darul pe care ni-l aduce Integration Game cu atâta ușurință și naturalețe. În seara asta vorbim despre cum jucăm jocul în familie și cu prietenii. Și ne vedeți pe noi 5 în seara asta să fim ghizii voștri pentru conversație, pentru că am jucat în familie, în primul rând, și cu prietenii de multe ori jocul și abia așteptăm să aducem câteva din cartonașe, câteva din experiențele noastre și dacă aveți întrebări să răspundem la ele. Sabin Mureșan mă numesc, sunt unul din cei 2 creatori ai jocului Integration Game și rând pe rând o să invit pe colegii mei să se prezinte. Înainte de a vă mulțumi tuturor pentru că ne urmăriți, fie că ne urmăriți acum în direct, fie că vedeți acest video ca înregistrare după ce ați cumpărat jocul sau gândindu-vă să cumpărați jocul și vrând să aflați mai multe idei, să vă inspirați despre cum puteți folosi și mai bine jocul pentru a vă conecta cu ușurință și autentic cu cei dragi vouă. Haideți să mergem pe rând la colegii mei pe care îi invit să se prezinte în câteva cuvinte pe scurt ce ar fi relevant pentru ca voi să știți din perspectiva asta a familiei și prietenilor prin care abordăm jocul în seara aceasta. Spațiul e deschis, oricine dorește să continue e binevenit sau binevenită. Mihaela, oare te văd pe tine? Exact. Super. Bună, dragilor! Mă numesc Mihaela Păcanu și mă bucur să fiu alături de voi în această seară. Poate că înregistrarea de ieri nu ați apucat să mă cunoașteți, așa că profit astăzi să vă spun că în viața profesională port mai multe pălării, printre care și trainer și coach, dar astăzi vreau să vă spun de 2 proiecte pe care le-am inițiat de la începutul anului, care sunt aproape de sufletul meu, și anume procese de journaling pe tema sexualității și feminității și anume sprijin femeile să exploreze aceste teme prin scris și a fost o călătorie absolut minunată de la începutul anului și până acum și sper să continue mulți ani de acum încolo. Mă simt foarte împlinită să fac lucrul ăsta. Iar al doilea lucru pe care am început foarte recent, dar pentru care m-am pregătit 9 luni într-un program de mentorat, este găzduirea cercurilor de femei.
un spațiu de non-judecată și de totală acceptare pentru a ne strânge noi femei în cer și a vorbi ce este pe sufletul nostru, în inima noastră, și pe tema asta am scris și eu o carte împreună cu alte 18 femei, pentru că e greu să explicăm ce înseamnă un cerc de femei, așa că ne-am strâns să aducem experiențele noastre. Acum ar trebui să iasă cartea de la tipar și sunt foarte extaziată de lucrul ăsta. Minunat! Mersi. Mulțumesc! Și foarte frumos cum legi jocul și de coaching și de lucrul tău și prezența ta în cercurile de femei. Pentru că, într-adevăr, e un spațiu din care jocul provine și ia o parte bună din întrebări și din dinamică. O să explorăm puțin mai mult în seara asta. Cine dorește să continue? Bună! Sunt Lena Cernopolc. Eu vin dintr-un mediu așa mai diferit, lucrez în IT și printre pasiunile mele este natura, familia și conectarea la oameni, iar jocul acesta, Integration Game, și le-am cunoscut cam în același timp, cercurile de femei și jocul Integration Game, și mi se pare așa, cum spuneai și tu, mi s-a părut foarte fain că spuneai că vine din același spațiu cumva. Mi s-au părut așa niște instrumente foarte faine de a crea un spațiu sigur și de conectare cu familia. Așa că l-am folosit foarte mult în relația cu familia și de asemenea în cercurile de femei. Nu știu ce să zic despre mine, așa că o să dau microfonul mai departe. Mulțumesc, Lena, bine ai venit. Gheorghe? Doar făceam trecerea. Te ascultăm. Bună seara, numele meu este Voroș Gheorghe. Eu lucrez cu copii cu nevoi speciale, ca și profesionist, și acasă am 2 fete, adolescente. Am cunoscut jocul Integration Game în timpul pandemiei. Prima dată pentru mine au făcut mai ușor perioada aia când eram închiși și după aia, din păcate, a urmat iar o perioadă când eram închiși toți în casă și atunci Integration Game ne-a ajutat să ne apropiem un pic, să fim atenți unul la ceilalți și cam atâta. Mulțumesc! Îți mulțumesc și eu și ce mă bucur să văd în seara asta e că acoperim și geografic un teritoriu larg și destul de extins. Horațiu, ce știu sigur este că înainte să intrăm în direct, frizura ta era invidiată de colege și de mine, e adevărat. Dar, dincolo de frizura ta, atitudinea și perseverența cu care te-ai conectat cu jocul ăsta anul trecut, mai ales online, a deschis noi porți, cu adevărat, noi uși și noi perspective prin care am adus jocul mai mult în mediul ăsta pe care la început îl consideram poate un pic artificial, că nu ne întâlnim față în față, însă ne-am dat seama, și asta apropo de cei care doriți să jucați cu prieteni și familie la distanță, ne-am dat seama că jocul are același efect magic și prin Zoom sau prin orice altă aplicație online. Ce ne aduce în seara asta, Horațiu? Bună seara, vă spun. După cum ați auzit, mă cheamă Horațiu Stănculescu și aduc un nou val în medicina românească. Mai exact, sunt un alt fel de medic și lucrez cu copii între 60 și 70 de ani, cei cu copii interior, mai exact, de 60-70 de ani, și aleg să fac cu ei, printre alte chestiuni medicale de reabilitare articulară, aleg să fac puțină terapie prin artă cu ei, respectiv le dau să coloreze.
cu toate instrumentele necesare, astfel încât pot să se relaxeze și să-și descopere acel copil interior care vrea să fie văzut. Ce aduc? Visare, în principiu. Aduc perseverență și hotărâre în direcția că Integration Game poate să ajungă unde este nevoie. După cum spunea și Sabin, l-am testat pe vorbăreții de la Toastmasters și am zis, ok, lor le place să vorbească, hai să vedem, să-l testăm și online. Și așa a început cu o persoană, timp de 3 ore, și mi-a mai cerut încă o oră în plus. Și zic, ok, înseamnă că funcționează. Am început ulterior să mai fac cu 3, cu 4, cu 5 și mi-am dat seama că, într-adevăr, se simte bine. Și am ales să-l duc și la familie. Despre asta vom vorbi puțin mai încolo. Mulțumesc mult, Sabin! Mulțumesc și eu, Orațiu, și mai ales că împreună cu tine și cu Iunia am început în seara de luni conversația și atunci am abordat din perspectiva terapiei și unei alte abordări terapeutice pe care noi o vedem cu Integration Game. Așa că abia aștept și eu să văd ce aduci și ce aducem cu toții în seara asta. Pentru că un tipar pe care l-am prezentat deja este să aducem cartonașe pe care noi le-am găsit interesante, care pentru noi au declanșat conversații semnificative și mi-amintesc de cele pe care eu le-am purtat cu fetițele ale căror tată sunt. Ele au 8 și 10 ani momentan și răspunsurile lor în ultimii 2 ani la întrebări din Integration Game mi-au adus multe surprize și m-au făcut să le ascult cu mai mare atenție. Spuneam că jocul a fost jucat în familii și între prieteni și din ce știm noi, undeva între 3 și 88 de ani sunt vârstele celor care s-au bucurat de joc. Așa că haideți să intrăm concret în mesajele pe care le aduce jocul și vă invit să vedem împreună care ar fi acel cartonaș care deschide conversația. Mihaela? Eu aș vrea să spun înainte de a răspunde la întrebări, chiar mi-aș dori să împărtășesc din experiența pe care am avut-o cu familia, pentru că am o poveste foarte faină și cred că asta poate să vă dea idei de cum puteți să-l folosiți și jocul mai departe decât întrebările pe care o să le vedeți. Eu am o poveste foarte faină pentru că iubitul meu este din Portugalia și mare parte din relația noastră a fost la distanță, așa că vorbeam destul de mult. Dar în discuțiile noastre, cred că niciodată nu am avut conversații atât de profunde cum le-am avut cu Integration Game. Și țin minte că anul trecut, în decembrie, când am reușit să ne întâlnim, pentru că nu ne cunoșteam foarte bine, eram la începutul relației, cred că foarte, foarte puțin timp petrecut împreună, i-am propus să mergem să vedem apusul la ocean și am luat și cardurile cu mine. N-am luat toată cutia, dar am luat cardurile cu mine, aveam în buzunarele Gecii și pur și simplu ne-am așezat pe o pătură pe plajă, ne uitam la cum apune soarele și am început să răspundem la întrebări. Și asta a fost una dintre întâlnirile noastre, pentru că am început să repetăm experiența asta și să mergem să vedem apusul și să răspundem la întrebări și țin minte discuțiile și conversațiile pe care le-am avut, le port la suflet pentru că au fost unele dintre primele noastre dates, ca să spun, sau întâlniri. Și țin minte una dintre ele în care pur și simplu am făcut cumva un tur al orașului, am ajuns la un restaurant care era pe vârful unui deal, ca un fel de cetate, eram afară, pe terasă, toată lumea povestea, beau alcool, era foarte mare gălăgie, cum e și în Spania și în Portugalia și noi doi eram la o masă și eram cu cartonașele de Integration Game. Și discuțiile astea pe care le-am avut mi-au dus foarte mult aproape. Cel puțin noi, cum v-am spus, eram la început de relație, dar mai mult decât atât am avut niște discuții legate despre
cum ne dorim noi să trăim. Și așa am ajuns să facem schimbul între România și Portugalia și asta a fost o discuție care a fost pornită de un cartonaș integration game și cumva am și manifestat lucrurile astea pentru că ne-am dat seama că amândoi ne dorim să fim independenți de locația în care lucrăm și să putem să ne plimbăm dintr-o parte într-alta și am ajuns ca în joburile sau în activitatea noastră profesională să facem lucrurile astea să se întâmple. Așa că o să păstrez cu drag în inimă momentele în care ne-am jucat. Mi-am adus aminte că am ieșit și dimineața la răsărit, nu știu, e ceva cu soarele ăsta, și la răsărit și l-a apus noi doi și ne jucam. Asta a fost cu el. Și încă o ocazie, am un grup foarte fain de prieteni cu care merg pe munte. Și discuțiile de pe munte sunt foarte faine, dar cumva mergând pe drum nu sunt atât de profunde sau nu sunt pe niște teme care pe mine așa mă atrag să le explorez. Și nu știu dacă sunteți dintre voi care merg pe munte destul de mult, dar nu-ți permis să iei foarte multă greutate, că trebuie să o și cari. No, imaginați-vă că am luat jocul Integration Game cu mine și l-am cărat. Nu știam dacă o să se joace cineva, dar am zis că just in case, dacă există disponibilitate, eu o să-l car. Și l-am cărat tot drumul, după aia am ajuns la locație, ne-am pus cu toții corturile. Și le-am spus, dacă vreți, într-una dintre seri, am un joc cu mine, putem să ne jucăm. Nu prea erau ei tipul de joc, am zis că nu e foarte complicat, sunt doar niște cartonașe și răspunde la niște întrebări. Și mi-a plăcut foarte mult că s-a văzut diferența în sensul în care nu erau foarte obișnuiți să răspundă la întrebările pe care Integration Game le oferă, pentru că sunt cumva un pic mai departe de the usual conversation, de ceea ce vorbim în mod normal. Ce am apreciat și m-am bucurat tare mult este că au stat acolo și au răspuns. Și asta mi-a apropiat și mai mult și mi-am dorit să am tipul ăsta de conexiune cu ei, așa că pentru mine, indiferent de setting, cred că Integration Game poate să aducă o apropiere sau o conexiune mult mai profundă cu persoanele pe care le avem alături. Și rămâne să mă joc pentru că i-am oferit cadou surorii iubitului meu, i-am oferit cadou de ziua ei jocul, așa că aștept cu nerăbdare să văd sesiunile și cu ea, pentru că nici pe ea nu o cunosc foarte bine, așa că este o ocazie foarte bună cumva așa să spargem gheața și să ne cunoaștem mai bine. Așa că se poate folosi cu mult succes cu partenerul, cu prietenii. Mersi. Mulțumesc. Ce bogăție de experiențe și de momente în care poate fi folosit. Și apropo de greutatea lui, când am ținut jocul prima dată în mână, poate ați avut și voi experiența asta. Sigur, o să puteți spune dacă da sau nu. Eu am fost surprins că e greuț, adică e un joc cu greutate. Și cutia cântărește, 1 kg 200, parcă 1 kg 200, 1 kg 300. Așa că onorez și apreciez angajamentul de a-l duce în bagaj, în poșetă, în rucsac, în ce-o fi, pentru că l-am purtat și eu în diferite locuri. Oare ce altceva mai apare? Din ce unghi am putea juca și vedea Integration Game cu familia și prietenii? Nu mai vreau să spun, am uitat, Gheorghe, scuze, o să-ți dau cuvântul imediat. Unul dintre lucruri pe care le-ai spus, că dacă suntem cumva departe, atunci de membrii familiei sau de prieteni putem să facem lucrul ăsta și îmi dau seama că eu cumva, fiind în Portugalia pentru 3 luni, o să pierd din timpul petrecut cu prietenii mei, așa că am făcut... Eu luam cumva angajamentul cu prietenele mele să am o sesiune de Integration Game. Încă nu știu, dar urmează să fac propunerea asta cât de curând, în următoarele 2 săptămâni, să ne întâlnim, ca să simt că sunt aproape de ele și să nu pierd cumva legătura. Gheorghe, mersi.
Ok, îmi cer scuze dacă se aude un zgomot de fundal. Deci, o să încep undeva de la sfârșit, și pentru mine cel mai drag mesaj pe care am primit de la fiică-mea și pe care nu pot să vi-l arăt, fiindcă e lipit pe ușă, este un lucru pe care admir cel mai mult la mama mea și ... Și acest mesaj mă așteaptă în fiecare zi și este lipit pe ușa noastră, chiar pe poarta, și cum închis poarta vezi acest mesaj. Și pentru mine a fost un lucru foarte emoționant. Acest mesaj m-a așteptat când am luat eu carnetul de șofer și am venit acasă și a zis că a fost primul și i-am așteptat și a zis că am deschis cutia mami și a fost primul mesaj care mi-a venit. Și era așa de drăguță și pot să zic că mă bucur că am ajuns acolo când deschide singură cutia când simte ea nevoie. La început pot să vă zic că era un pic așa nevoios, așa greu, eram în carantină, toată familia închiși în casă și la un moment dat seama când 4 oameni sunt închiși în casă să mai satură unul de celălalt și apar anumite tensiuni și conflicte, fără posibilitatea să ieșim. Și am zis că, hai să scoatem Integration Game, să vedem, și nu avem chef și, cum să vă zic, că vârsta lor este de 12 și de 17 ani, așa că chiar vârsta aia mai dificilă. Și am început să ne jucăm și a trecut o oră, a trecut 2 ore și te-am mai râs, te-am mai distrat, era când o zis că pasează întrebarea, nu vrea să răspundă dar s-a simțit bine. Și de atunci, când suntem în perioada aia, nu știu, cred că în toate familiile apar perioadele alea când toată lumea aleargă, fuge, nu avem timp, doar discuțiile foarte generale, cum te simți, cum a fost la școală, cine spălă vasele, nu avem pâine acasă și chestiile astea. Și atunci mai prindem momentele acelea și acum venim și ne așezăm. Și poate ne așezăm pentru 10 minute și fiecare trage doar un singur cartonaj, dar 10 minute suntem împreună. Dacă avem mai mult timp și încă nu e ora aia foarte târzie, atunci tragem mai multe. Și e foarte interesant că câteodată, mai ales cea mică, care e un pic așa mai războinică, așa mai... Data trecută, de exemplu, ultima dată când am jucat, nu mai integra. Deci nu se mișca de pe loc. Deci veneau cartonașele de integrare. Și atunci am întrebat la un moment dat că nu-i corect, că voi merge. Și eu de ce trebuie să stau într-un loc? Și după aia, la un moment dat, când toți veneau mesajele, undeva au înțeles că acum ea are nevoie să rămână acolo unde este și are nevoie de ceva. Deci la noi, în familie, cam așa se petrec lucrurile și Integration Game ne oferă acele momente de a fi împreună. Și eu apreciez asta foarte mult. Mulțumesc mult, Georgi, pentru ce aduci și e important să spun acum că suntem aici împreună și avem și alți colegi care facilitează jocul pentru că fiecare dintre voi a cerut să fie aici, a vrut să faciliteze, să învețe să faciliteze, având o primă experiență cu jocul într-un anumit context, fie cu familia, fie cu prieteni sau într-un cerc de femei, așa cum ați vorbit deja. Și atunci a fost un proces natural, odată ce ați luat contact cu jocul, să vreți să știți mai multe, cum puteți să-l dați mai departe și altora. Horațiu. Da, referitor la partea de a juca cu familia, mi s-a părut
provocare inițial, pentru că eram obișnuit să-l joc online. Și când l-am dus fizic și l-am jucat cu mama și cu bunica la un moment dat, așa s-a nimerit, mi s-a părut foarte fain că le-a plăcut tabla. Zice, wow, ce cercuri, ce spirale. Deja îmi place jocul ăsta, zice mama. Și bunica a fost curioasă și a luat și un cartonaș și acesta este, din verde. Ceea ce este cel mai mult la mentorul meu preferat este alocată. Și apoi am simțit să pic. Ce, la mine nu te auzi foarte bine, Horațiu, te auzi întrerupt. Hello? Da, se întrerupe puțin Hello? semnalul. Se aude? Te auzim acum. Ok. Să spuneți, vă rog, unde am rămas. La ce idee am rămas? Te vrea să reiei mesajul ce era pe cartonaș. Așa. Și văzând-o pierdută, am simțit nevoia să-i explic puțin ce înseamnă și să reiterez, astfel încât pentru bunica care are vreo 80 și ceva de ani, cuvântul mentor nu-l cunoaște și clar era inconfortabil. Și după ce am reiterat, am zis o persoană pe care o admir, o persoană de la care pot să înveț ceva și care chiar contează, imediat a început să vorbească și să-mi spune chestii pe care nu le-am auzit în 33 de ani de când exist. Și zic, ok, asta e bunica? Wow! Hai să vedem câte chestii nu mai cunosc despre tine. Și a continuat seara foarte fain, cu o pizza, cu mama, a fost foarte, foarte fain. Și asta mi se pare util uneori pentru cei care poate nu au background-ul acesta de psihologie, de training, de coaching, n-au auzit prea mult de New Age stuff și mai bine să le explici conform cu background-ul lor propriu. Asta mi se pare util. Să avem răbdare și cu vocea blândeții să fim alături de ei dacă au nevoie. Excelent, mulțumesc că aduci exemplul ăsta și asta e o idee de bază care e adusă de joc, faptul că, da, în joc, în întrebările, sunt 420 de cartonașe, întrebări, afirmații. Cele mai multe dintre ele au rădăcini serioase, fie în psihologie, fie în neuroștiințe, în fiziologie, în biologie, în felul în care comunicăm, în parte de creativitate, de artă, de mișcare, de somatizare și atingere, senzații în corp. Sunt foarte multe aspecte diferite și în același timp intenția este să fie atât de ușor de preluat printr-o întrebare, printr-o afirmație, pentru oricine care nu are nevoie să cunoască teoriile, nu are nevoie să fi mers la, ce știu, cursuri și nici nu e relevant, nu e important asta, ci în acel moment să deschidă cu ușurință și am văzut asta de fiecare dată, conversații și oamenii să se deschidă către ei înșiși și apoi către ceilalți și mai mult. Elena. Aha. Vreau și eu să vin, o să mă întorc puțin înapoi spre povestea cu o mică adolescentă războinică. Eu am o preadolescentă, așa, fetița mea are acum 7 ani și este la fel genul războinic și s-a întâmplat exact cum povesteai tu, deci era doar pe integrare și integrare și integrare. Și era interesant așa să observ cum își dorea să înainteze. Și într-un final a reușit, când s-a liniștit și a acceptat că aici este, a început să înainteze și a fost foarte fain și pentru ea. Adică mi se pare interesant cum un copil a putut să observe că, uite, când m-am oprit și nu mi-am mai dorit atât de mult să mă duc în altă parte față de unde sunt acum, lucrurile s-au întâmplat. Și la fel o să construiesc și deasupra ce povestea Horațiu, doar că puțin din altă perspectivă, cu același personaj, fetița mai mică. De obicei când o întreb ceva, e foarte reticentă să răspundă și spune nu vreau să-ți spun acum, nu vreau să discut despre asta acum. Pe când în joc, e așa, a setat cadru foarte, foarte fain și relaxat, încât orice întrebare venea, mai erau întrebări la care spunea că nu vreau să răspund, dar diferența era
majoră între cum interacționează când este o discuție 1-la-1 și cum interacționează la o întrebare când este într-un cadru al jocului. Și este așa, adică cumva cred că diferența a fost că nu întreb eu pe ea, vine jocul și o întreabă și plus că nu este întrebată poate doar ea, sunt întrebați toți și toți răspund și cumva e un spațiu așa de egalitate și de siguranță. Și aș mai vrea să mai aduc încă o tehnică care o mai folosesc când jucăm, este nu să vină o întrebare la persoană, ci să scot întrebarea și să întreb cine rezonează cu întrebarea aceasta acum. Și foarte, foarte fain cum dintr-o dată apare cineva, da, asta este pentru mine. Deci ei pot să aleagă, da, dacă le surâde sau îi atrage un anumit cartonaș. Exact, da. Și la fel le place foarte mult când joc cu copiii, le place foarte mult când pot să spună vreau a 3-a sau vreau a 7-a carte sau vreau pe cea de la mijloc. Da, le place joculețul ăsta de a alege și de a alege cât mai creativ. Și uneori când prima persoană dintre cei care joacă spune asta, aș vrea de la mijloc sau aș vrea a 10-lea cartonaș de sus în jos. Ceilalți sunt foarte mirați și spun, dar putem face asta? Putem să luăm de unde vrem noi? Și spunem, da, bineînțeles. Păi de ce nu ne-ați spus? Păi n-ați întrebat. Nu e nicăieri o regulă împotriva acestui lucru. Și din momentul ăla se deschide și mai mult creativitatea și oamenii se lasă așa să meargă și intuitiv să-și aleagă cartonașele. Da, și apropo de accesibilitate, unul dintre lucrurile pe care le apreciez la Integration Game este tocmai simplicitatea lui, în sensul în care eu sunt pasionată de board games și mă joc foarte mult cu prietenii mei și pentru persoanele care se joacă pentru prima oară, când le spun, hai să ne jucăm un joc și zic, păi nu știu, nu m-am jucat și trebuie să aleg jocul cel mai simplu, ca să nu-i plictisesc cu regulile, ca să aibă răbdare să începem să ne jucăm. Pe când la Integration Game nu am nevoie să explic nimic decât, uite, sunt niște întrebări și răspunde la întrebări. Adică, pur și simplu pot să încep atât de simplu. Bineînțeles că se poate juca și cu regulile care sunt incluse în cartea de descriere a jocului, dar este atât de permisibil și atât de simplu se poate juca, încât este fantastic, inclusiv pentru copii poate să fie explicat foarte ușor și, într-adevăr, dacă putem să ne jucăm, fiecare să tragă un cartonaș și să vadă cine răzunează sau un cartonaș la care răspunde cu toții și să vedem care sunt diferențele de perspectivă. Adică o întrebare la care răspunde cu toții și să vedem ce bogăție de moduri de a privi un lucru și așa să ne cunoaștem pe fiecare. Exact. Dragilor, pregătiți cartonașele, că se cer cartonașele și până atunci vă povestesc pe scurt una din ultimele experiențe în care am jucat în familie și vedeți în fundal, acum o să acopăr camera să vedeți planșa de joc, soarele și luna, masculin-feminin, stânga-dreapta, se întâlnesc în centru, zona de integrare, foarte multe culori, sunt 7 culori diferite, 7 pachete de cartonașe pe culori diferite, categorii diferite, emoții, relația cu mine însumi, relația cu ceilalți și așa mai departe. Și nepoțica mea e foarte atrasă de culori, de pioni, de zaruri, de cartonașe. Nu știe regulile, nu știe să joace încă, dar ea este cea care inițiază de obicei. Când ne întâlnim la părinții mei acasă, ea inițiază jocul și ne adună pe toți în jurul mesei și spune, haide, dăm cu zarul și ne jucăm. Și ea cumva coordonează și inițiază. Și de acolo începe spectacolul, pentru că ultima dată mi-amintesc că fiica mea cea mare, care are 10 ani, era și ea la masă. Mama mea a tras un cartonaș care spune cere o îmbrățișare cuiva care seamănă cu mama ta dintre jucători. Și s-a uitat în jur, mama mea s-a uitat în jur
și a ales-o pe fiica mea și a fost un moment foarte sensibil și foarte frumos de conectare, de apropiere, așa cu evidente emoție din ambele părți, când am văzut și eu cunoscând-o pe mama mamei mele, da, pe bunica mea, care acum nu mai este printre noi, am văzut așa în acel moment 4 generații, practic, care se întâlnesc în acel gest de îmbrățișare, de la bunica mea la fetița mea. Și a fost foarte, foarte frumos și memorabil așa, ca moment. Și asta e posibil să se întâmple în orice context se joacă, în familie. 4 generații să se întâlnească. Cine are un cartonaj pregătit care să ilustreze puțin? Horațiu. Eu am chiar 2 cartonașe hai care să seamănă vedem. cu ele. Referitor la viețile noastre, întrebările sunt așa. Ce titlu de film îi se potrivește cel mai bine vieții mele? Și ce melodie îi se potrivește cel mai bine vieții mele? Poate să fie un mod inedit să începi o conversație în familie și fără să le pomenești de jocul acesta, dar să-i faci curioși cu privire la ce surprize îi mai așteaptă în acel pachet. Păi acum ne și răspuns, nu? Nu lasă așa curioși cu întrebarea nerăspunsă. Bine. O să și răspund. La titlul de film, aș zice momentan Bridge of Spies, pentru că viața mea e destul de imprevizibilă și trebuie să fiu atent la ce se întâmplă în principiu. Mai ales că e într-o viteză destul de mare și trebuie să fiu adaptabil. Ce melodie? Bad to the Bone, clar. Fără să mă gândesc prea mult. Dar la voi. Nu știu la mine, dar primul pe care mi-a venit în minte la tine a fost Mad Max. Da, unul din momentele în care, cred că în fiecare familie sau grup de prieteni sunt cinefili și oameni care iubesc și muzica și atunci asta e un moment în care mie ce mi-a venit primul lucru în minte și asta poate fi un mod în care jucăm, primul lucru care îți vine în minte, nu te gândi prea mult și nu sta să analizezi. Ca film a venit Pirații din Caraibe, n-aș ști să vă spun de ce, asta a venit acum și sigur pot găsi personajul lui Johnny Depp sau aventurile sau explorările în care pleacă personajele principale. Muzică. Nu știu, o combinație dintre muzica pe care eu o cânt cu mai multe instrumente, cu voce, ce îmi place mie foarte mult, mai ales în natură, și în momentul de față o coloană sonoră pe care ar intra și Coldplay și Imagine Dragons și Pink, pe care am ascultat ieri conducând mai multe ore cu fetițele în mașină și descoperind împreună muzica asta. Deci cred că așa o coloană sonoră, puțin probabil să se întâmple într-un film real, sau cine știe, dar uite că la mine acum asta apare. Cine preia ștafeta? La mine filmul este Breakfast at Tiffany's, asta a fost primul, și la melodie Like a Bird de Nelly Furtado. Bine, eu nu știu filmul, dar nu știu exact titlul. Știu că Sandra Bullock joacă și când nu se poate opri autobusul, când tot trebuie să conducă, vă vine ceva în minte? Speed, parcă se numește. Da. Speed, da. Mulțumesc de ajutor. Cu Keanu Reeves. Da. Și cred că melodia se leagă tot de asta, că este unstoppable. Deci acum viața mea așa, parcă stau pe un tren care merge, deci și trebuie și mă simt așa unstoppable. No. Asta este ritmul meu acum. Mulțumesc! Mulțumim!
La mine mi-a venit Vaiana, nu știu dacă am văzut multe filme de copii în ultimul timp. Și la melodie Happy. Clap along. Hai să aplaudăm și să mai scoatem un cartonaj. Super, deja rulează melodia, o auzim cu toții. E aici. Ce cartonașe mai avem? Ce mesaje favorite mai aveți când jucăm cu familia sau cu prietenii? Continui eu și chiar este pe tema familiei. Care este cel mai bun sfat pe care mi l-au dat părinții mei? Nu știu când a fost lucrurile astea, dar țin minte foarte mulți ani ago. Doamne, că eu vorbesc toată ziua în engleză, așa că observ că mi-e un pic greu să fac switch-ul în română. Tatăl meu mi-a spus că nu suntem datori cu nimic în viață decât cu moartea. Și am rezonat foarte puternic cu mesajul ăsta pentru că mi-a dat așa libertatea și mesajul lui a fost: poți să faci ce vrei în viață, adică este viața ta, sunt alegerile tale, efectiv, adică nu te obligă nimeni să faci absolut nimic. Tu ești cea care ia deciziile și mi-a plăcut lucrul ăsta pentru că este un mesaj cu care rezonez și care îmi guvernează viața, că nimic nu este obligatoriu în viață și că toate lucrurile pe care aleg să le fac, să le spun, să le simt, să reacționez, toate sunt din propria mea alegere. Și asta vine cu foarte multă asumare pe de o parte și pe de altă parte cu foarte multă libertate. Să-mi dau seama că nimic nu este obligatoriu și cred că în ultima vreme, acum gândindu-mă la mesajul ăsta, explorez foarte mult partea de non-atașament și de a mă obișnui și cu ideea de moarte, explorez foarte mult temele astea și faptul că el mi-a spus cu mult timp în urmă lucrurile astea, că nu sunt datori decât cu moartea și că este un lucru natural, că odată ce ne naștem și murim, și acum explorez că opusul vieții nu este moartea, moartea este opusul nașterii. Noi ne naștem, dar și murim. Și e așa o simplitate și o eliberare să recunosc lucrurile astea și văd că se continuă înțelepciunea din ce mi-a spus el mai departe. Și încă un alt lucru, țin minte că a fost printre puținele momente în care am împărtășit cu ei, aveam așa un moment jos cu relațiile amoroase și ei sunt prietenii mei cei mai buni, așa că m-am simțit foarte liberă să le spun. Și ei au trăit foarte mult în Spania și țin minte că tatăl meu mi-a spus, o să spun și în spaniolă că îmi place cum sună, mejor sola que mal acompañada, și anume mai bine să fii singură decât să fii rău însoțită. Asta a fost sfatul lui și l-am primit ca atare. Persoanele care nu sunt în continuare în viața noastră au venit pentru un motiv, am avut lecții sau am primit ce aveam de primit, dar cu siguranță dacă persoana aceea nu este în continuare în viața noastră, este pentru că nu mai e locul. Încerca tatăl meu să spună că sigur găsește o companie mai bună. Dacă tipul ăsta nu a văzut în tine minunea de femeie care ești, atunci mai bine cauți în altă parte. Nu știu, pe mine m-a încurajat. Îmi place foarte mult și mai mult decât atât, părinții mei întotdeauna au fost alături de mine, m-au sprijinit să fac ceea ce simt să fac. Închipuiți-vă că părinții mei acum, de fiecare dată când postez o invitație la o cer de femei sau procese de journaling pe sexualitate, adică sunt niște teme care sunt puțin tabu și destul de dificile de integrat, cel puțin pentru generațiile trecute. Ei dau like, share, comentează, deci sunt fanii mei numărul 1 și pentru asta le mulțumesc absolut din suflet, pentru că indiferent ce am ales să fac în viață, m-au sprijinit necondiționat. Și asta mi-a dat aripi. Și le mulțumesc, nu știu dacă o să se uite la video-ul ăsta, dar de fiecare dată când am ocazia le mulțumesc și le spun cât de tari sunt și sunt cei mai buni părinți de pe lume. Da, și știu că eu i-am ales. Normal, trebuia să aleg ceva fain, nu? Mersi. Mulțumim și noi, tati și mami.
din partea Mihaelei sau Mihaelei, cum să spunem, dar oricum mulțumim din inimă pentru că o cunoaștem pe Miha și ne bucurăm împreună de atâtea lucruri. Cum continuăm? Să vină? Să primească. Am eu un cartonaș care așteaptă și se cere. Ascultăm, Horațiu. Așa, de la putere personală, leadership. Cât de des mă sacrific? Cât de des mă sacrific? Cu ghilimele, apropo. Cred că fiecare tată sau oarecum cel care are arhetipul tatălui activat sau mame, bineînțeles, intră undeva acolo în care nu are liniște și se sacrifică pentru cel care este portretizat. Poate copilul adevărat, poate proiecția unui copil sau așa. Deci cred că destul de des e programul ăsta de sacrificiu. Ce spuneți legat de chestia asta? Sabin, de exemplu? Ai camera deschisă. Da, a rămas deschis. Îmi amintesc foarte multe situații în care am auzit asta de la părinți, de la bunici, de la adulți în viața mea. Eu mi-am sacrificat viața pentru tine, venit într-un anumit context, desigur, și atunci nu înțelegeam exact și o luam ca și cum asta ar fi, de fapt, singura opțiune, nu? Să cresc, să devin adult, să devin părinte, dacă vreau asta, să devin profesionist, sacrificând ceva, viața fiind o luptă, un sacrificiu și doar așa pot răzbi prin viață sau să am succes. Și acum am o altă trăire și o altă stare și înțeleg că e ceva ce a fost valabil în trecut, însă acum mi se pare că e altceva, e mult mai mult echilibru, mult mai multă armonie, o abundență și o naturalețe și o curgere care nu necesită sacrificiu, ci invită la cooperare, invită la autenticitate, invită la transparență, la claritate, la a fi împreună și a comunica și a ști cum să trăim în comuniune cu adevărat. Și asta e și o esență a conversației noastre din seara asta și din fiecare seară a săptămânii. Voi ce ziceți? Cum vedeți asta? Sacrificiu ca baza vieții. Nu neapărat ca bază, dar am auzit destul de mult în cercurile de femei pe care le-am inițiat și inclusiv în sesiunile de coaching pe care le-am cu femeile pe relația cu nutriția și cu mâncarea. Ajungem de fiecare dată, eu nu am timp pentru mine și sacrificiul ăsta de a aloca resurse, fie că este vorba de timp sau poate și de atenție sau de orice altceva, deci nu le mai oferă pentru propria persoană și lucrul ăsta mă întristează într-un fel pentru că fiecare dintre noi venim pe pământ să avem o experiență plenară și asta înseamnă să experimentăm și ce înseamnă să fim femeie, bărbat, pe lângă rolul de mamă, tată, de soție, soț, de fiică, fiu și așa mai departe și femeile cu care intru în contact sacrifică trăirea asta sau experiența de a fi femeie. Și este o experiență foarte frumoasă de explorat, o explorez și eu în continuare, dar răspunsul care îmi vine în minte de fiecare dată când ajunge la discuția asta este faptul că în momentul în care eu îmi sacrific viața, îmi sacrific nevoile, îmi sacrific pasiunile, îmi sacrific orice altceva, atunci când am copii, modelul pe care îl transmit mai departe este ca și ei, la rândul lor, să sacrifice aceste lucruri. Și întreb mamele care vin în sesiuni, bine, se întâmplă lucrurile astea, dar gândește-te că predai mai departe fiului sau fiicei exact același model pe care îl vor prelua și este tipul de viață pe care ți-o dorești pentru fiul tău sau pentru fiica ta, această sacrificare a propriei vieți pentru o altă viață și nu există o altă modalitate. Asta nu înseamnă că nu avem grijă de copii sau de soț sau de toate relațiile cu oamenii importanți din viața noastră, dar acest dezechilibru de a ne pierde pe noi face un deserviciu tuturor. Pentru că nu pot să ofer mai mult, mai bine, mai repede, pentru că rezerva mea nu este încărcată. Și atunci invit femeile și oricine ascultă aici, dați-vă voi să
să vă oferiți ce aveți nevoie, pentru că din spațiul ăsta de prea plin pentru voi și de mulțumire o să reacționați mult mai frumos, mai autentic, cu deschidere și cu iubire. Că atunci când suntem frustrați că nu avem timp pentru noi, din ce stare interacționăm cu cei iubiți, cu cei dragi? Așa că rezonez cu a găsi o balanță în acest aspect. Frumos. Eu rezonez foarte mult cu ce a spus Miha, deci mie când aud sacrificiu, imediat îmi vine cuvântul șantaj. Deci prin asta încerc să șantajez emoțional familia și anturajul meu. Și eu de aceea rezonez cu Miha, că și eu încerc cu toate prietenele care vin cu ideea asta și undeva spun, șantajează că uite ce fac pentru voi și dau tot timpul pentru voi și n-am timp de unghii și n-am timp să mă duc la coafor și... De ce n-ai timp? Și atunci, câteodată întrebarea asta simplă că ce te oprește? De ce nu ai timp? Și nu că trebuie să fac asta și asta și asta și după aia când intrăm așa un pic mai adânc și dacă întreb că ok, și dacă nu faci acum, ce se va întâmpla? Că oricum nu vine nimeni să facă în locul tău, deci tot așa te așteaptă acasă. Dar cum te-ai simți dacă ai face jumătate de oră să te duci la coafor? Și asta trebuie să înțelegem, că este pentru noi și, într-adevăr, putem să relaționăm cu cei din jur dintr-o altă stare emoțională dacă noi ne simțim bine. Deci eu zic să nu șantajăm pe cei din jurul nostru, ci să încercăm să fim bine și dacă noi suntem bine și ceilalți din familie și prietenii noștri o să fie bine. Mulțumesc! Aho! Stop codependențe emoționale și manipulării celor din jurul nostru prin emoții spuse sau nespuse. Ar putea fi așa un slogan de campanie. Și aici simt să spun că și noi, din perspectiva de copii, adică în relație cu părinții noștri, putem să invităm într-o dinamică diferită, care nu mai presupune acest sacrificiu, pentru că eu de fiecare dată le spun părinților, da, nu vă mai ocupați, nu e nevoie, ei mă întreabă și să-ți pregătești ceva de mâncare, sau să te joc cu asta, sau să nu știu ce. Și el zic, apreciez, dar nu e nevoie să vă deranjați asta, nu, dar fac asta, dar aș prefera să-ți iei timpul ăsta și să, nu știu, să te odihnești, să citești, să ce vrei tu. Nu reușesc deocamdată să facă lucrul ăsta, dar de fiecare dată eu invit să se pună pe ei pe primul loc și să nu se preocupe foarte mult, pentru că eu sunt ok așa cum sunt și atunci când merg la ei putem să interacționăm, doar pur și simplu să povestim, nu trebuie să pregătească o masă cu nu știu câte feluri de mâncare. Deci invitația este adică invitația mea spre toți este să ne uităm la părinții noștri și să le spunem că e ok. Modul în care tu mi-arăți iubire poate să fie și printr-o îmbrățișare sau prin timp petrecut împreună, pentru că n-au fost obișnuiți cu această dinamică. Dinamica, am grijă de tine, îți pun pe masă, te îmbrac, este modul în care știu să spună te iubesc și sunt și alte feluri. Și da, acum cu părinții mei ne spunem te iubesc și lucrul ăsta nu se întâmplă înainte, așa că se poate. Aho! Mulțumesc! Lena, mă întreb dacă era și la tine ceva legat de sacrificiu. Da, sunt multe, dar cred că o să trec la următorul cartonaș. O să duc în aceeași... cumva cred că se leagă și spune prezența ta e suficientă. Și chiar am avut un caz acum recent cu o prietenă care în ultimul timp este foarte ocupată, are un program foarte plin și de fiecare dată ea își dorea, mă întreba ce să duc, ce să le cumpăr fetelor, ce-ți dorești tu? Și am zis că
doar prezența ta, atât. Și apropo și de părinți care, și la mine la fel, părinții își arată iubirea prin acțiunile astea, care de obicei e mult efort pentru ei. Și de fiecare dată și eu și sora mea le spunem că deci pentru noi este important să venim acolo, să stăm și să ne simțim unii pe alții. Asta este valoarea cea mai importantă, cel puțin și nu doar în relația cu familia, și cu prietenii. Și când am citit prima dată cartonașul ăsta, am zis că în primul rând este foarte fain pentru mine să-l citesc, că prezența mea aici este suficientă și atunci nu mai este nevoie să fac niciun efort și este așa o senzație foarte relaxată în corp. Și la fel încurajez și pe cei din jur să-și ofere doar prezența. Respirăm de fiecare dată când suntem și în spațiu fizic sau virtual și vin cartonașele de felul ăsta. Respirăm, primim ce e spus, lăsăm să se așeze fără să ne grăbim. Să adăugăm ceva în mod special. Și este un lucru pe care am observat că e o noutate pentru mulți, familie sau prieteni. Doar să stea și să asculte fără să simtă nevoia să aducă repede un comentariu sau să contrazică sau să aprobe ce se spune, pur și simplu doar să asculte și să primească și să lase natural și tăcerea și vorbele să danseze așa cum e firesc. În special din setul de cartonașe de culoare indigo, da? Am extras la întâmplare, sunt câte 60 de cartonașe în fiecare set, am extras la întâmplare câteva mesaje care vorbesc despre o amintire din copilărie, atunci când cineva sau nimeni nu m-a iubit, ce i-ar spune acelui copil? Și mai sunt întrebări tot în direcția asta, apropo de rușine, apropo de vină. Da? Ce i-ar spune acelui copil acum, amintindu-mi că au fost momente în copilărie în care m-am simțit fie neiubit, fie am simțit învinovățit, fie rușinat. Sunt câteva cartonașe care deschid conexiunea asta și imaginați-vă întrebările astea venind în spații în care sunteți cu familia, poate mai multe generații, și cartonașele deschid conversația și le permit. Și am văzut părinți și bunici care primesc întrebarea asta cu surpriză și care lasă emoțiile și gândurile să se aștearnă. E ceva de adus aici din partea voastră? Da, pot să împărtășesc eu pentru că Te rog. am explorat destul de mult în sesiuni și de coaching și de Theta Healing. Am avut parte de oameni minunați care m-au ghidat să înțeleg și să vindec rana de respingere și momentele în care m-am simțit neiubită. Și ce i-aș spune copilului acum după atât de multă explorare și conectare cu momentele respective este că tot timpul sunt iubită și că nu există clip în viața asta în care iubirea să nu fie în mine și în afara mea, și că iubirea este un lucru care nu începe, nu se termină, nu este cu stoc limitat, ci este oriunde și pot să mă conectez oricând am nevoie cu această iubire. Și cred că
tocmai ce m-am întors de 3 săptămâni de la o ceremonie sacră și a fost pentru prima oară în care m-am conectat cu iubirea de sine. Așa s-o simt cu toți porii și cu fiecare celulă a corpului meu și atunci îmi dau seama că pe lângă faptul că eu cred că iubirea este peste tot și în noi, dar indiferent ce s-ar întâmpla, cu siguranță știu că oricând eu pot să mă iubesc pe mine și atunci am cel puțin o persoană în viața mea care mă iubește. Pe lângă, cum spun și părinții mei, Dumnezeu te iubește, adică mai am acolo și pe Dumnezeu și părinții, adică pot să adaug la lista aia, deja se populează. Dar gândul ăsta și acum am conștientizarea asta atât de frumoasă că indiferent ce s-ar întâmpla și chiar dacă aș fi singură pe lume, tot am o persoană care mă iubește și asta sunt eu și cu asta aș vrea să pornesc. Și ce îmi place că cu mintea mea de copil și având aceste experiențe, mi-am dat seama că dacă eu nu mă simt iubit, atunci aleg să iubesc. Și asta mă emoționează de fiecare dată. Să-mi dau seama că la ce vârstă, 8-10 ani, cu sentimentul ăsta de respingere și de neiubire, am zis, păi, am stat eu cu mintea mea de copil și m-am gândit, dacă nu primesc iubire, atunci eu am de pierdut dacă nu ofer, pentru că nici nu primesc, dar nici nu ofer, adică nu rezolv nimic, nu primesc nimic și atunci am zis, dacă ei nu mă iubesc, măcar să ofer eu iubire. Și lucrul ăsta s-a simțit și în relația cu bunica, în special și cu mama mea, pentru că această întoarcere spre ele cu iubire a creat o cu totul altă dinamică. Și bineînțeles că în viața de adult am avut șansa să explorez și să mă apropii de ele și relația dintre noi arată cu totul diferit și îmi dau seama că am fost iubită inclusiv de bunica mea și de mama mea, doar că nu în modul în care mă așteptam și asta i-aș spune copilului, fetiței care am fost odată și care încă mai sunt undeva aici înăuntrul meu, că am fost iubită de nou așa cum am așteptat eu și dacă n-au fost dovezi de iubire asta pentru că nu s-a știut cum să fie oferită iubirea. Dar iubirea a fost acolo. Mulțumesc pentru întrebare. Aho! Te auzim. Și e binevenit tot ce aduci. Eu cred că aș zice același lucru fetiței mele interioare, ceea ce zic și la fetele mele, că indiferent orice se întâmplă în viața asta, eu te iubesc și te voi iubi. Pot să fiu acum supărată pe tine dacă ai făcut ceva, dar asta nu înseamnă că nu te mai iubesc. Aho. Și câtă bucurie ne aduce și mi-aduce și mie asta ca părinte să pot spune copiilor, știind că e cum trebuie să fie și e cum e firesc. Bucurie, integrare și vindecare. Mai sunt câteva cartonașe care vorbesc de cele 3 calități pe care le-am moștenit de la mama sau cele 3 calități pe care le-am moștenit de la tata. Și cartonașe care spun, uite ce am moștenit, ce trăsături sunt pe care eu le manifest de la părinți și nu neapărat îmi sunt plăcute sau favorite sau preferate. Și asta generează conversații foarte deschise, pentru că în atmosfera pe care o creăm prin joc, fie că jucăm, cum am spus și mai devreme, fie că jucăm 2 sau 3 ore sau chiar mai multe ore pe toată planșa cu zarurile, fie că doar extragem câte un cartonaș și așa în 15-20 de minute, în loc să deschidem televizorul sau să urmărim pe internet, nu știu ce, altceva, pur și simplu avem o conversație simplă, pornind de la 1 sau 2 cartonașe. Da, pot fi teme, pot fi fire care deschid așa un game de împărtășiri bogat
interacțiune. Oare cum ar fi ca fiecare dintre noi să pregătească așa ceva înainte de finalul întâlnirii, o recomandare sau un mesaj pentru cineva care acum deschide jocul pentru prima dată sau vrea să primească idei noi și vrea să joace cu familia, vrea să joace cu prietenii. Și aduc aici o întrebare care a fost lăsată de cineva care s-a înscris pentru a urmări întâlnirile din săptămâna aceasta, și anume cum să jucăm jocul în contexte în care și în familii în care sau în grupuri de prieteni în care e foarte posibil să ajungem la subiecte sensibile cu ușurință și oamenii să fie reticenți, să nu vrea să meargă în acea direcție. Și noi am văzut că jocul sprijină cu multă blândețe și cu multă exactitate astfel de conversații. Ce ziceți? Un mesaj așa care să meargă și la mintea și la inima celor care deschid pentru prima dată sau care vor să găsească idei noi de joc și joacă. Cum abordez eu și mi se pare că și mie mi-ar plăcea așa să fie în cazul meu, este să ofer posibilitatea de a nu răspunde dacă o întrebare nu este potrivită, adică și mi se pare că acest gen de disclaimer, ca să zic așa, din prima, oferă și mai multă siguranță și relaxare. Și am observat că adică nu a fost niciun caz în care o persoană să spună că nu vrea să răspundă la o întrebare, dar spunând asta din prima că este alegerea ta să răspunzi sau nu la întrebare, mi s-a părut că a topit așa tensiunea și eventual să reamintesc și când se ia un cartonaș. Dacă simt așa că e o zonă sensibilă. Mulțumesc, Leana, foarte important asta, să știm că avem oricând libertatea de a alege dacă să răspundem și cum să răspundem. Și avem și libertatea uneori să greșim și direcțiile și nu se întâmplă nimica. Deci acum, în paranteză, așa mic secret cu soțul meu, când jucăm avem discuții foarte serioase, că în ce direcție arată zarul și în ce direcție trebuie să mergem. El ca și bărbat vede altfel, eu ca și femeie văd altfel și nu este un conflict în familie, că după aia ne înțelegem, dar am observat că oricum vin cartonașele potrivite la toate familia, deci nu se întâmplă nimic dacă în loc de stânga mergeți în dreapta sau oricum alegeți ce doriți și sfatul meu ar fi undeva să ascultați intuiția, deci din moment ce ați deschis cutia, ascultați intuiția, deci nu sunt reguli, nu este un joc care trebuie să ne jucăm exact după reguli. Și undeva să lăsați dus de val un pic, să-i oferiți libertatea pentru voi și pentru familie să vă simțiți bine. Că asta este scopul. Să fim împreună și să ne simțim bine. Aho. Încredere și intuiție și să lăsăm jocul să ne ghideze cu adevărat. Și eu mai am o idee referitor la acest lucru. Atunci când vine un cartonaș, îl preîntâmpin această situație pregătind o agendă pentru fiecare și în cazul în care persoana nu vrea să spună și nu simte și prea intens cartonașul, îi recomand să scrie câteva idei și acele idei rămân pentru ea sau pentru el și total în regulă. Astfel încât se poate întoarce și poate găsi răspunsul cine știe când, dar a notat și a rămas pe acea agendă. Astfel încât se păstrează flow-ul armonios al jocului. Aho. Aho. Oricum, o parte din cartonașe vine cu mesaje de
scrie, de a citi, de a mima, de a dansa, de a te mișca, de a desena. Așa că ceva de scris lângă tine când joci e potrivit. Și ce am mai observat este că multă lume, mai ales care joacă pentru prima dată și nu are încă jocul, fotografiază cartonașele să-și amintească, să ducă acasă mesajele astea, am văzut foarte des. Ce aș mai aduce aici ca îndemn pentru cei care se uită la înregistrare și își doresc să se joace cu familia, cu prietenii, dacă una dintre gândurile ar fi, dar nu am timp, atunci propunerea mea este să vă alocați și 10 minute, este suficient, așa cum spunea și Gheorghe, îmi place foarte mult, și 10 minute pot să fie foarte bogate și partea faină la joc este că poate să dureze exact cât durează, adică puteți să vă așezați la masă și puteți să vă opriți oricând. Mai mult decât atât, dacă este o persoană care vrea să se retragă, se poate retrage oricând în timpul jocului și nu afectează sub nicio formă bunul mers al jocurilor, că știți, când ne mai pune la masă câteodată, trebuie să fie toți până la sfârșit, dar ea nu poate să stea până la sfârșit, nu e nevoie să stai până la sfârșit și cu toții decidem când este acel sfârșit. Așa că poate să fie între 10 minute, o oră, 5 ore, că eu cred că noi am putea să stăm de vorbă zile în șir, dar invitația mea este ca timpul să nu fie o problemă, pentru că este foarte permisibil din punctul ăsta de vedere jocul. Și încă o altă perspectivă minunată am luat-o de la Horațiu, când am auzit că s-a jucat cu bunica lui și dacă sunt persoane în viața voastră care considerați că păi nu e genul de persoană sau nu e cu jocurile, nu e cu discuția, încercați odată și vedeți care este experiența, pentru că m-a impresionat Horațiu cu împărtășirea lui și chiar îmi doresc să încerc lucrul ăsta cu bunicii. Și vreau doar să încerc, să văd. Adică cel mai bun lucru o să se întâmple că o să avem conversații super minunate, cel mai rău lucru care se poate întâmpla este să nu răspundem la nicio întrebare și ăla nu este un lucru rău, ci pur și simplu am încercat ceva diferit cu ei. Și încă un lucru legat de ce a adus Sabin, dacă este frica asta și este într-adevăr una fondată și care contează foarte mult, mi-e frică să am acele conversații profunde cu persoane, pentru că s-ar putea să iasă la suprafață ceva dureros sau ceva ce nu vreau să vorbesc. Și modul în care privesc eu lucrurile astea este că oricum lucrurile alea o să fie. Fie că le vorbim sau că nu le vorbim și ne afectează în continuare, pentru că sunt ținute sub preș. Adică nu e ca și cum dacă nu vorbim despre ele nu ne afectează viața și cu atât mai mult momentul în care îmi fac curaj să adresez anumite aspecte și să am acele conversații dificile. Am avut conversații dificile și cu părinții mei și ce s-a întâmplat după a fost absolut, relația înflorește. Deci poate este greu, este ceva dureros, dar merită să avem aceste conversații, pentru că altfel nu trece de la sine. Chiar am o carte, vreau să o arăt, spune Mă dor strămoșii și una dintre chestii este că secretele de familie ies la suprafață prin intermediul copiilor sau strănepoților, pentru că n-au fost spuse efectiv. Și cu atât mai important este să avem acele conversații și cu copiii și cu prietenii, să spunem acele lucruri care poate le-am considerat nespuse. Și odată ce ne-am spus, să ne simțim atât de liberi cum nu ne-am simțit de foarte multă vreme. Și să vă bucurați din plin. Este un joc minunat. Nu luați presiunea că trebuie să fie discuții filozofice. Poate să fie foarte distractiv și foarte lejer și foarte super fun. Așa că enjoy it. Să vă bucurați. Mulțumesc! Foarte fain. Ați adus atâtea elemente care converg și se completează. Și da, poate să fie distractiv, poate să fie lejer și în același timp poate să fie profund.
asta e clar că jocul susține și catalizează, pentru că e un spațiu de acceptare a fiecăruia exact așa cum este și cu ce aduce. Și am văzut 3 generații stând la aceeași masă, din aceeași familie sau din familii, prieteni, unde s-au ascultat oamenii unii pe ceilalți cu mare atenție. Am văzut oameni venind la întâlniri cu prieteni în care nu știa decât o singură persoană din acel grup de 9-10 oameni și în 2-3 ore s-au deschis într-un fel în care au spus că în viața lor nu s-a mai deschis nimănui, sau bărbați între 50 și 60 de ani care au participat la un joc de familie mai forțat. Și am mai văzut asta de mai multe ori. Mai mult bărbați care zic, am venit cu prietena mea, cu iubita, cu soția, sunt aici. Și la sfârșitul jocului, fiind atât de volubil, de deschis, spunând, nu-mi dau seama cum am reușit să fac asta, pentru că eu nu vorbesc despre emoțiile mele, despre experiențe trecute cu alții în niciun context. Și atunci vă încurajăm să experimentați, pur și simplu, să aveți încredere în voi, în joc și, să vă bucurați. Horațiu, dacă mai era ceva... Da. Eu simt să menționez că e un joc în care toată lumea câștigă. Asta e avantajul Integration Game. Toată lumea câștigă. Și nu e nimeni care pierde. Exact. Și după confuzia și fetițele mi amintesc, dar și oameni maturi, dar cine câștigă? Și când spuneam toată lumea câștigă și explicam cum, după confuzia de la nivel mental, urma așa, ok, hai să-mi permit asta, să văd cum e experiența asta și o experiență în care, într-adevăr, toată lumea câștigă, nimeni nu pierde și se întâmplă ceva, o să vedeți ce. Acum nu vă dezvăluim chiar tot, pentru că nu știm să vă explicăm cum și ce se întâmplă, însă simțim efectul după fiecare joc și mai ales dacă trec câteva zile, multe povești din familie, din grupuri de prieteni spun că s-a schimbat ceva și relațiile dintre oameni sunt altfel, mai autentice și mai deschise și o să vedeți și voi pentru voi cum va fi. Dragilor, mulțumesc mult pentru seara asta, Lena, Miha, Georgi, Horațiu, parte din echipa Integration Game, facilitatori, cu o parte o să vă puteți întâlni sâmbătă și duminică în sesiunile online demonstrative. Vă invităm să vă înscrieți dacă nu ați făcut-o deja. Lăsați întrebări, fie sub materialul ăsta, fie sub postările pe care le punem pe Facebook și în alte locuri pe internet. Răspundeți la e-mail sau trimiteți întrebări și acolo. Și vă amintim că până la sfârșitul anului noi plătim transportul jocului în România și mai pregătim și alte câteva oferte, pentru că e foarte fain ce se întâmplă, în special în jurul perioadei de sărbători, unde oamenii se bucură de tot felul de spații și poate fi un cadou foarte frumos, o sesiune de joc cu cei dragi. Mulțumim! Ne găsiți pe integrationgame.com și să ne auzim și să ne vedem cu mult bine. Ceau, seară faină! Seară faină, salut! Vă salutăm cu drag!